Salut, bine v-am găsit, sunt Marius de la Brugat.com și vă invit să urmăriți în continuare un review video al smartphone-ului AllView A4All, cel mai ieftin smartphone cu Android de pe piața din România. Este un telefon care costă numai 329 de lei pe site-ul AllView și în magazinele partenere și care are niște specificații foarte interesante dacă este să luăm în vedere prețul foarte redus la care este comercializat. Avem de-a face cu un procesor de 1 GHz, o cameră foto de 2 megapixeli, un ecran cu diagonală de 3.55 și sistemul de operare Android Gingerbread 2.3. Este un sistem de operare nu foarte actual, însă care reacționează foarte rapid în combinație cu acest procesor și cu restul componentelor de pe acest AllView A4All, care cântărește numai 124 de grame. Este ușor de ținut în mână și este foarte compact. La început mi s-a părut mult mai mic decât telefoanele mainstream, actuale din generațiile din prezent care fac parte din oferta multor producători de telefoane mobile și care au diagonale de peste 4.55 în majoritatea cazurilor. Un astfel de smartphone este AllView P6 Quad pe care vi-l voi prezenta cât de curând într-un video review. Acum însă mă voi concentra asupra lui A4All și vă voi spune cum s-a comportat în o lună și jumătate de test, la ce este bun și cât de interesant este să navighezi, să asculti muzică sau să intri în tot felul de jocuri și aplicații de pe A4All. În primul rând, experiența cu utilizatorul este foarte rapidă. Practic, telefonul reacționează instant la apăsarea iconițelor de pe ecran. Nu există niciun rag, nicio problemă în acest sens. Iar odată sincronizat cu contul de Google Play, își face update la fișiere și aplicații, după cum puteți vedea acum. Avem mai multe aplicații preinstalate. Putem descărca și noi jocuri. Putem să navigăm pe YouTube. Haideți să vedem o melodie, de fapt să ascultăm o melodie. Don Omar, haideți să ascultăm cum se aude. Și atunci cum se vede? După cum puteți vedea, se încarcă rapid un clip de pe YouTube. Iar de auzit se aude foarte bine. Vă rog să mă credeți că se aude foarte bine și în căști, dar și, după cum puteți auzi acum, în difuzorul integrat. Telefonul are un senzor gravitațional care reacționează foarte rapid la schimbarea direcției în care este orientat ecranul. Conectivitatea este, bineînțeles, de tip Wi-Fi și 3G la viteze HSDPA. Eu l-am conectat acum prin wireless. Telefonul are un mod standby activ, ambele cartere pot primi apel fără nicio problemă, de pe o carteră poți intra pe internet, iar de pe cealaltă poți primi un apel și discuta în timp ce navighezi de pe cealaltă carteră dacă ai activat opțiunea de internet mobil. Haideți să vă arăt și principalele elemente ale telefonului de design. Pe partea din față, după cum am spus la început, avem de a face cu un ecran de 3.55. Jos se află 3 butoane capacitive, sus, în partea stânga, avem o cameră pentru video apeluri. Pe partea dreapta a smartphone-ului găsim butoanele pentru volum. Pe partea din spate avem de a face cu camera de 2 megapixeli, o cameră care realizează poze de o calitate bună în condiții de iluminare, în condiții de zi. Și noaptea nu prea este indicată deoarece nu are umbriță, însă ziua chiar face poze foarte ok. Jos se află difuzorul, avem Siri View. Pe partea din stânga a smartphone-ului avem butonul pentru pornire, oprire aparat. Pe partea de sus avem mufa mini USB și mufa jack de 3.5 mm. Iar pe partea de jos avem doar microfonul și partea de unde se poate scoate carcasa și puteți vedea imediat cum arată
acest telefon mobil, cum arată în interior. Mai întâi îl vom stinge. Trebuie să menționez și construcția foarte solidă a smartphone-ului. Se ține bine în mână. Iată, acum îl sting și vă arăt. Bine, nu am instalat vreo cartieră pe el, deoarece l-am pregătit pentru a trimite unui câștigător al concursului de pe Google Earth, care a avut premiul chiar acest smartphone, însă vă arăt unde se află slotul cartierelor SIM. Avem aici SIM 1 și aici SIM 2. Avem și un slot pentru carduri microSD. Trebuie să aveți un astfel de card dacă doriți să faceți frecvent fotografii sau să filmați sau să ascultați muzică de pe acest telefon mobil. Bateria este, și închei cu această mențiune, bateria este extraordinară. Practic pe mine, în condiții de utilizare medie, și prin condiții de utilizare medie vreau să spun aproximativ 20-30 de minute de convorbiri pe zi și mesaje, dar și vreo 10 minute de navigare și de fotografiere sau ascultare de muzică, telefonul a rezistat 5 zile în astfel de condiții. Așa că în condiții de utilizare ceva mai slabă, telefonul va rezista chiar și o săptămână sau poate chiar și mai mult. Chiar am fost foarte surprins deoarece mă așteptam ca bateria să nu reziste atât de mult, având în vedere că avem de-a face cu un smartphone, însă se pare că bateria este un punct foarte, foarte important al produselor View, așa este și în cazul IP6 Quad. Veți afla în curând cam cât rezistă bateria în condiții de utilizare intense. Vă spun că în condiții de utilizare medie, IP6 Quad rezistă 2 zile și jumătate fără probleme. Condiții de utilizare medie însemnând ce am spus eu mai înainte. Bateria acestui telefon a foror are o capacitate de 1500 mAh. Eu vă mulțumesc pentru atenție și închei prin a vă invita să vedeți cât de rapid se încarcă un joc pe Afuror. Haideți să vedem. Jocul urează fluent. Așteptăm să se încarce și veți vedea imediat cum arată Fruit Ninja pe Afuror. Nu sunt atent foarte mult la joc. Vă vreau să vă arăt că merge foarte repede. Toate că este un smartphone entry level. În încheiere acestui review, vă recomand acest telefon atât dacă aveți, dacă mai aveți un smartphone și doriți încă unul, dar și dacă aveți un buget mai restrâns și doriți să cumpărați un prim smartphone, sau chiar sau și celor care sunt ceva mai începători în ceea ce privește sistemele de operare de pe telefoanele mobile sau smartphone-uri, vă recomand cu căldură acest telefon deoarece este foarte, foarte util și foarte simplu de utilizat și extrem de ieftin. Aștept comentariile voastre despre acest review și vă invit să îmi propuneți noi gadget-uri pentru analiză de la OrView. Aștept părerile voastre și comentariile voastre.